Salut! Eu sunt de la IT Tech și astăzi vreau să vă prezint un telefon LG P970. Să începem prin prezentarea acestui telefon. Cutia. Primul lucru care îl găsim în cutie este telefonul. Iar aici mai găsim celelalte accesorii care nu ne interesează. Să începem prin prezentarea telefonului. Telefonul are un ecran de 4 inch. Ecranul acestui telefon este de 480 pe 800 pixeli, rezoluția. Ecranul, vreau să vă spun că are o protecție puțin mai specială dintr-o sticlă numită Gorilla Glass Display. Acest telefon dispune de o memorie internă de 2 GB și mai dispune de 512 MB de RAM. Să începem prin prezentarea acestui telefon. În partea de sus găsim portul pentru cablu de date, micro USB sau un încărcător. Lângă avem butonul ce oprește, pune telefonul în standby. Aici avem jack-ul de 3,5 mm și un mic microfon. Pe lateral avem tastele de volum, un buton G, care am să vă arăt puțin mai târziu ce facem. Pe spatele telefonului găsim camera acestui device, care este de 5 megapixeli cu autofocus. Mai găsim și un blitz. După cum spuneam, telefonul are un design frumos, subțire. În față putem observa senzori de proximitate și o cameră secundară care este de 2 megapixeli. Vreau să vă spun că procesorul acestui telefon este unul de 1 GHz Cortex A8, ceea ce face să miște foarte bine. Avem aici meniul cu aplicații preinstalate de la cei de la Android. Acest telefon are o versiune de Android 2.3.6, 2.3.4. După cum vă spuneam, telefonul filmează HD la o rezoluție de 1280 pe 720 pixeli cu 30 de frame-uri pe secundă. Camera acestui telefon este foarte bună, scoate poze la o rezoluție mare și de bună calitate. Vreau să vă mai spun, bateria acestui telefon este una Li-ion de 1500 mAh. Și cam asta e. Eu sunt cel de la iTech și vreau să vă pun o întrebare. Dacă merită să mă apuc și eu de tehnologie și chestii de astea, calculatoare, program gen cum e Alex, nu am capacitățile lui sau problema lui financiară, cum e așa, dar vreau să vă întreb, să-mi lăsați în secțiunea de coment dacă merită să mă apuc și eu de chestii de astea.